Salutare guys! Astăzi am alături de mine un Lamborghini Huracan și vreau pe această cale să mulțumesc foarte mult VB Autocasion pentru această ocazie. Astăzi o să facem unul dintre cele mai tari experimente și cele mai tari clipuri pe care le-am făcut ever pe acest canal de YouTube. Vom încerca să facem un experiment de tip Gold Digger. Dacă nu știți ce e la Gold Digger, ei bine, este foarte simplu, doar ai nevoie de o mașină destul de scumpă și vom încerca în acest clip să găsim o victimă care va pica plasă acestei capcane fioroase, dacă pot să zic așa, ok? Așa că planul meu este foarte simplu, eu voi sta aici pe mașină, ok? Și mă voi lăsa pradă trecătoarelor, pentru că trecătorilor nu încă, eu sunt doar pe fete, ok? Deci e totul easy. Voi sta pe acest Lamborghini Huracan și să vedem dacă voi reuși să atrag niște priviri de la tipe, pentru că fără mașină nu prea atrag, adică uitați-vă la mine, sunt singur de vreo 17 ani, despre ce vorbim, dar treaba este în felul următor, voi sta pe această mașină, Viorel sper că este ok. Și desigur avem și această muzică frumoasă de fundal pe care ne vom lua cu siguranță copyright, dar ce să facem, nu am găsit niște locuri de parcare în care să nu fie o boxă cu muzică, așa că ce să facem, ne descurcăm și ne adaptăm. Fără alte introduceri, eu o să-mi iau poziția și eu o să stau aici pe acest Lamborghini Huracan, sper să nu îndoi în capota și o să vedem dacă în această zi lungă, pentru că cred că o să fie o zi lungă, de-aia am ales să filmăm undeva subteran, pentru că afară cu siguranță se făcea seară până găseam noi o tipă care să se uite după mine, dar treaba este să fie în felul următor, o să așteptăm trecătoarele și să vedem dacă cineva o să ne pice pradă acestui Lamborghini Huracan. Haideți să încercăm să facem acest experiment și haideți să vedem și dacă fetele sunt niște persoane fidele. Haideți să vedem. O să mă folosesc de microfonul de la telefon. Sper ca fata să nu își dea seama, pentru că nu am găsit o lavalieră așa de bună care să ne ajute în aceste împrejurimi. Așa că fără alte introduceri și fără alte vorbăraie și fără alte adăugiri, dăm start la cel mai tare clip de pe YouTube și de pe canalul Antonio Pican. Haideți să începem. Filmează? Mă auzi? Filmează? Vezi că trece acum o persoană. Filmează. Vezi că trece acum o persoană. Hai, stai. Oh shit! Bună, scuze că te întrerup. Poți să vorbești? Da. Eu sunt nou în București, chiar acum am ajuns și am parcat aici și te-am văzut și sincer chiar nu m-am putut abține să te salut. Și v-am să te întreb dacă cunoști vreo zonă pe aici unde putem să mâncăm ceva sau ceva, nu știu. Depinde ce vrei să mănânci. Ok, scuze că te întrerup, dar v-am să te întreb dacă ai prieten cumva? Da. Ai prieten? Am înțeles, scuze, mi-am pierdut șansa. No, voiam să ieșim la un restaurant ceva, te-am văzut foarte frumoasă și scuze că sunt așa de direct, dar așa sunt eu mai direct, asta e firea mea. Și voiam să te întreb dacă nu vrei să ieșim, să ne plimbăm, să ieșim, să mâncăm ceva, să petrecem niște timp, ca niște prieteni. Adică... De ce nu? Îți place mașina mea? Da, e foarte frumoasă. Tocmai am făcut 18 ani de curând și mi-am luat și eu permisul și pe ăsta e un cadou micuț de la părinții mei. Adică... Foarte mișto. Da, foarte mișto. Păi și ce zici? Vrei să mergem să ieșim undeva, să mâncăm ceva? De ce nu? Da. Ce restaurante cunoști? Este un restaurant italienesc aici, dacă super, foarte tare. Apropo, nu am făcut cunoștință, Antonio. Marina. Super, foarte. Bun, păi și ce zici? Ai vrea să mergem să mâncăm ceva? Da, poate dăm și o tură și poate pe seara ieșim și bem ceva. Și poate putem să mergem undeva la mine, mi-am luat o cameră de hotel și e aproape de aici. Adică e foarte ok. Vrei? Haide. Ok, hai să mergem. Scuze, asta e mașina mea. Asta e mașina mea. Nu, scuze, asta e mașina mea. Da, nu-ți place? E ok. E cadou de la părinții mei, e foarte tare mașina. Are 80 de cai putere. Foarte puternică. Pe bune, mă e la mișto? Nu, serios. Nu, chiar nu vrei? Păi mi-ai și prezentat mașina, chiar mă e la mișto. Nu, scuze, nu, cred că am arătat eu mai ciudat. Nu, asta e mașina. Și nu mai vrei să ieșim? Adică serios, chiar nu cunosc pe nimeni în București și mă simt foarte singur și mă gândeam dacă am cum să petrec timpul cu altcineva. Pe bune, m-am plimbat cu mașină din asta, adică cu asta serios, e foarte tare. E foarte tare mașina. Deci nu vrei să mai ieșim? Nu. Înțeles. Ok, Marina. Mi-a făcut plăcere. Și poate ne mai întâlnim pe data viitoare. Mersi mult de tot. Mersi, te pup, pa. Auzi? Glumeam cu tine, nu, chiar asta e mașina mea. Nu, vino înapoi. Nu, serios, chiar te-am mințit, asta e mașina mea. Dar am vrut să văd cum își schimbă fetele decizia când văd că am o Skoda Octavia, nu știu, nici măcar nu e mașina mea, e o altă mașină din parcare. Deci vrei să ieșim sau nu vrei să ieșim? Ți-am spus că vreau să mă plimb cu mașina asta. Dar acum nu mai ai prieten, brusc, nu mai ai prieten? Ba da, dar ce legătură are? Da, ok. Da, o să ieșim eu de prieten. Hai, te invit. Așa. Nu ai mai fost până acum într-un Lamborghini? Nu. Ce te ocupi?
Și te ocupi cu modeling, a? Foarte, foarte, foarte tare. Te-am văzut, erai foarte frumoasă, foarte înaltă. Dar nu faci ceva sport? Nimic? Nu. Am înțeles. Nu, mi-aș dori să fac, dar... Am înțeles. M-am gândit prima dată că ești dansatoare, am zis, wow, am dat de o dansatoare, zic. Cred că mă descurc destul de bine. Înțeles. E foarte tare în București. E prima dată când vin în București și chiar îmi place foarte mult. Mai ales fetele din București. Sunt foarte, foarte frumoase. Bune, e prima dată. Da, serios. Serios, eu locuiesc în Iași. Da, și nu am avut ocazia să vin până acum pentru că acolo mă ocup cu niște firme, e foarte complicat, firmele părinților mei. Chiar vreau să te întreb ce te ocupi de mașină. Mă ocup cu imobiliare, am imobiliare. Da, mă ocup cu imobiliare, am un lanț de blocuri în Iași. E foarte, super, foarte se tare. câștigă foarte bine. Băi, adică majoritatea fac bani. Uite, mașina. Da. Și ziceai că ai prieten. De cât timp sunteți împreună? Sincer să fiu, ne-am despărțit. Te-am mințit. Ne-am despărțit acum ceva. V-ați despărțit acum recent sau? Recent, da. Acum vreo 2 luni. Păi și ce mi-ai spus că ai prieten? Aveam. Am înțeles. M-am certat cu ca să te protejezi sau cum? Nu neapărat. Înțeles, dar de obicei ți se întâmplă să vină lumea cu un Lamborghini la tine? Să zică dacă vrei să mâncați ceva? Cu Lamborghini nu, dar de regulă bărbați cu mașină. Da? Serios? Foarte, foarte tare. Ok, păi zic să nu ne mai lungim cu vorba, zic să mergem, nu? Că ne cunoaștem acolo, mai vorbim. Că chiar îmi face plăcere să vorbesc cu tine, serios. Hai să mergem. Da, sigur. Arăți foarte bine. Sigur că nu ești dansatoare? Nu sunt, dar pot să fac niște demonstrații de dans. Serios? Dansezi? De cât timp dansezi? Nu dansez, dar nu pricep. Și eu cânt, dar nu cânt, adică în duș. În duș, așa, da, serios, da. Pe bune? Ia cântă ceva. Păi și acum ați... Ok, deci eu îți cânt și tu dansezi, da? Bun, păi dacă vrei să-ți cânt, ar trebui să dansezi tu prima dată sau să facem ceva, nu știu. Facem schimb pe schimb, nu? Mi se pare corect. Să dansezi prima dată. Da. Păi și eu cânt, dar eu cânt așa mai mult în duș, în asta, nu prea am încredere în mine să-mi arăt talentul ăsta, știi? Hai că-ți dau încredere, dacă e ce trebuie. Nu pot să te mint, da. Ok, păi și dacă-ți cânt ok, dansezi și tu? Da. Hai. Vrei să-ți cânt ceva? În română sau în engleză? În engleză. În engleză? Ok, dar trebuie să mă gândesc și piese, că sincer chiar nu am nicio inspirație. Stăteam în parcare și chiar nu mă gândeam că o să dau de cineva pe care o să o chem în mașină și să-i cânt. Adică, bum, știi? Chiar nu mă gândeam. Te surprinde. Da, exact, te surprinde. Bun, hai să-ți cânt ceva. Da, o să-ți cânt în română, e ok? E ok. Ok, hai să-ți cânt. Soarele stă să răsară, tu și eu străim până seară. Între noi aerul începe să ardă, hainele noastre stau să cadă. Când nu te aștepți, te săru dintr-o dată. Te uiți confuz în ochii mei, vrei să-mi fie clar. Nu faci asta de obicei, ai vrea să pleci, dar rochia ta ar vrea să cadă pe podea. O ai din camera mea. Cum sună? Wow, ce voce, pe bune ai voce, jur. Da? Jur, nu mă așteptam, credeam că mâine am mișto. Când de 10 ani, când de 10 ani, tu cum ai mințit tu că ai prieten, așa te-am mințit și eu, când de 10 ani, nu, serios. Pe bune? Da, serios, și da. de ce nu faci ceva? Nu știu, mă gândeam, dar nu prea am încredere în mine și nu cred că o să fac ceva prea curând, adică... Eu nu cred că îți lipsește ție încredere, adică mai învățat din stradă. Dar știi ce se spune, că după orice cântat urmează dansat. Bine, dacă am promis, am promis. Vrei să spun ceva muzică? Păi ar trebui. Vrei să vezi cum se aude muzica în mașina asta? Hai să vedem. Me and you, we can keep it on the low. Don't even tell your friends, me nobody needs to know. Just speak on the phone, let me know when I should leave and tell me when you need to go. Dacă ne vede cineva, îți dai seama dacă ne vede cineva? Mamă, John, o să zică lumea, uite și pe ăștia, uite-l pe ăla. și pe nebuna asta. Are Lamborghini și aia dansează lângă. Nu, dar serios, chiar te miști foarte bine. Dar de ce faci model și nu faci? Se câștigă mult mai bine din dans. Nici tu n-ai încredere în tine? Nu că n-am încredere, dar mi se pare ceva așa puțin foarte vulgar sau puțin mai mult vulgar. Dar nu e vulgar, chiar deloc. Chiar arăți foarte bine făcând asta, serios. Nu știu, nu mă regăsesc în chestia asta, poate de asta. Dar dacă am ascultat muzica, am dansat, am cântat, hai să mergem, nu? Că deja ne lungim cu vorba și hai să auzi și cum sună motorul la mașinuța asta, ok? E cu centură cu de-asta? Nu trebuie.
Ce părere ai? E plană? Da, vreau să aud motorul ăsta. E forță rău de tot, serios. Are 650 de cai, ți-am zis, e forță rău de tot. Da. Foarte serios. Caterinca rău de tot, da. Serios. Da. Auzi, am și o mare rugăminte la tine. Mamă, dar am uitat. Auzi, e prima dată când vin în București și chiar dacă suntem într-o parcare, vreau să le trimit o poză părinților mei, știi? Știi cum sunt părinții grijulii? Și tu ai părinți, nu? Adică, what the fuck, se nu are părinți, toată lumea are părinți. Mă rog, și voiam să te întreb dacă poți să-mi faci o poză cu telefonul tău și mi-ai trimis-o după pe WhatsApp. Poți? Ai putea? Sigur. Serios? Da, ok. de mi-am pus telefonul. Pe aici cum e. Nu-ți mai găsești telefonul? Nu, gata. Gata, l-ai găsit? Ce uituc. Ce telefon ai? Un iPhone 7. E ok. Hai că faci o poză destul de recente. O poză gen să te duci puțin mai acolo și să-mi faci o poză. Vrei să ies, să-ți fac o poză? Da, să-mi faci cu okay, așa. Vezi că e frig afară, ia-ți aia pe tine să nu fie... Hai că-ți fac. Așa, perfect. Mai de acolo, să fie mai de departe, așa. Da. Mamă, Doamne, iartă-mă, Doamne ferește. Pe lângă că mașina asta e super tare, e prima dată când o pornesc. Da. Dacă vrei și tu să conduci un astfel de Lamborghini Huracan sau orice altă mașină scumpă și nu ai încă 18 ani sau nu ai permis auto, o poți face chiar acum și vă vând cel mai tare pont. O poți face chiar acum pe platforma Boosteroid, pe orice joc care conține mașini. Și ce e cel mai tare din asta este că nu trebuie să descarci absolut niciun joc ca să te joci. Da, știu, sună foarte ciudat și foarte bizar, dar se poate, guys. Nu ai nevoie de un calculator de gaming profesional ca să te joci. Ai nevoie doar de un calculator care să pornească și internet și boom! Poți să te joci orice joc vrei tu. Platforma nu se limitează doar la jocurile cu mașini, au absolut toate jocurile de la FIFA 20 la Counter-Strike Global Offensive, au absolut toate jocurile de pe toate platformele de la Steam până la Origin. Așa că recomand Boosteroid, link în descriere.